Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Wow! Văd aici o bucurie foarte mare pentru tine. O bucurie care poate să țină de lumea materială. O casă, o mașină, reușești să devii mai cunoscut în societate, între prieteni. O bucurie foarte mare pe care o ai din partea unui copil. Văd aici un proiect nou pe care vrei să-l pui în practică. Sau dacă deja te ocupi cu ceva anume, vezi că acum poți câștiga, acum ai parte de un succes. De asemenea, văd aici un compromis pe care cineva l-a făcut și văd că momentan lucrurile se clarifică pentru tine. Da? Primești un răspuns pozitiv de la muncă sau primești un răspuns pozitiv din partea unei persoane importante pentru tine, în general vorbind. Aici poți avea legătură cu zodia Taur, Capricorn, Fecioară, dar și cu zodia Berbec sau Leu. Hai să vedem mai departe. Wow! O legătură cu zodia Gemeni mai văd aici, dar și o decizie importantă pe care tu urmează să o iei. Este ceva ce tu îți dorești enorm de mult. Văd că este o pasiune pe care tu o ai sau o atracție fantastică față de o persoană. Dacă ești singur, vezi că apare cineva în viața ta foarte curând. Este cineva care îți va oferi foarte multă încredere în tine. De asemenea, urmează o perioadă în care tu vei trăi viața foarte intens, o perioadă în care apar tot felul de provocări. Văd foarte multă bucurie pentru tine, foarte multă determinare în ceea ce faci. Și uite, toate acestea te duc către o transformare foarte mare, către o încheiere. Aici poți avea legătură cu un scorpion sau cu cineva care are marcaj pe acest semn zodiacal. Văd o persoană foarte puternică, care este determinată de o schimbare mare pe care vrea să o facă. Poate e vorba de tine. Vrei să schimbi ceva, vrei să închizi o perioadă. Văd că te respecti foarte mult și ții foarte mult la valorile tale. Iar asta, repet, te ajută enorm de mult. Uite, 6 de bâte, 3 de cupe, o victorie de care ai parte, o bucurie care se întâmplă în viața ta. Mergi la o întâlnire cu niște prieteni sau sărbătorești ceva. Uite, văd o veste bună, o veste de pace pentru sufletul tău, care te ajută foarte mult să crești, care te ajută foarte mult să înflorești. Luna, o legătură cu un rac sau iar zodia Scorpion. Această schimbare are legătură cu o femeie sau are legătură cu o situație în care tu te bagi și nu știi momentan cum vor decurge lucrurile. Te-aș recomanda să-ți asculți foarte mult intuiția în alegerile pe care tu vrei să le faci. Nu ești, pe de altă parte, cineva nu este încântat de această schimbare. Este o persoană care trăiește cu mintea spre trecut. Poate nu îți place, da, faptul că această schimbare presupune să dai dovadă de mai multă seriozitate sau această schimbare presupune să accepti și lucruri care nu îți plac la fel de mult. E vorba de o așteptare sau de ceva ce ține de un termen mai lung, un împrumut, niște bani. Pentru alții e vorba aici de o persoană care evită să ia o decizie. Mai durează până se clarifică povestea de dragoste sau situația ta,
Însă ți-aș recomanda aici să îți asculți intuiția și să nu ai foarte multe așteptări de la ceilalți. Da? Uite, aici văd un divorț sau o despărțire. Poți avea o legătură cu zodia Taur. În alte cazuri, se vede aici o discuție pe care urmează să o ai cu persoana iubită, în legătură cu o căsătorie, în legătură cu un proiect comun pe care tu vrei să-l pui în aplicare. Semnezi un contract aici care îți va schimba viața radical. Asta e foarte clar. Două femei care te pot ajuta sau două instituții diferite. Văd o persoană rece, detașată, calculată, dar și o persoană care este foarte pasionată de ceea ce face și care își dorește să se bucure de viață. Pot fi energiile tale în egală măsură. Uite, apare aici o bucurie foarte mare. Din nou, mi se transmite o legătură cu zodia Berbec sau cu zodia Leu. Ești hotărât să faci acest compromis pentru a ajunge acolo unde îți dorești. Ești hotărât să ieși dintr-o relație toxică, să ești hotărât să iei în sfârșit acea decizie care te poate ajuta mult mai mult decât îți imaginezi tu. Uite, e vorba de un compromis pe care tu ești pregătit să-l faci. Ești pregătit să te gândești în sfârșit la tine, la inima ta, la propria ta persoană. În sfârșit, uite, vrei să pleci dintr-o situație care nu-ți mai este favorabilă. Vrei să te bucuri de viață, vrei să te bucuri de ceea ce ai. Ai parte aici de un nou început sau de o șansă care ți se oferă, niște noutăți plăcute în viața ta, de care tu te bucuri. Însă ai grijă că este o persoană care nu este la fel de sinceră cu tine și e o persoană care nu știe foarte bine ce vrea. Văd că pe de o parte nu ești foarte mulțumit sau mulțumită de situația ta financiară. Poate chiar consider că ceilalți nu te apreciază suficient. Pe de altă parte. Ești pregătit să afli adevărul, ești pregătit să vezi exact cum stau lucrurile și să știi că vei afla și viața ta se va schimba foarte mult. Însă este important să nu îți faci iluzii și să lași lucrurile de la sine. O să mai iau niște cărți. Bun. Uite, văd aici un eveniment total neașteptat din partea unui bărbat mai tradiționalist, mai înrădăcinat în propriile convingeri. Poate să fie un bărbat care este mai econom din fire. O surpriză pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai din partea mediului rural sau din partea unei persoane care nu este deschisă în fața noutăților. Uite, e cineva care te-a supărat aici sau care te supără și parcă îți dai seama că e cazul să pleci, e cazul să elimini ceva negativ. Vrei să iei o decizie care să te favorizeze în primul rând pe tine, pentru că te-ai săturat ca o persoană anume să tot profite de situația în care ești. Și e ceva ce ține de o călătorie îndepărtată sau de zona străinătății. E vorba de o așteptare mare în care tu pur și simplu nu mai poți sta. O legătură cu un leu mai văd aici, dar e clar că, uite, tu îți iei toată forța, toată puterea și te apuci și te rupi din acest compromis, din această situație. Și uite câtă bucurie văd aici pentru tine.
E ceva ce ține de bani, a da bani, a primi bani, e vorba de un împrumut, de o sursă nouă de venit, niște bani care ți se dau înapoi. Și uite cât de bucuros ești aici. Da? Pentru unii e vorba de o veste bună pe care o primești din partea unui copil sau din partea unei persoane mai tinere. E ca și cum vrei să faci o nebunie, vrei să fugi undeva, vrei să pleci undeva anume. Simt aici foarte multă energie tânără, parcă vrei să te dedici unei pasiuni sau parcă vrei să retrăiești adolescența, vrei să trăiești la maxim. Dacă e vorba de o relație, aici văd că se reaprinde o flacără și văd că lucrurile vor merge într-o direcție extrem de pozitivă. Aici poate să fie vorba chiar și de o căsătorie sau de o mutare împreună. Văd o persoană foarte curioasă în viitor. Poate chiar faptul că vei deveni o persoană cunoscută nu o să-ți placă, sau faptul că ai parte de o persoană poate mai geloasă. Da? Dacă ești într-o relație de triunghi amoros, vezi aici că nu prea văd eu intenții din partea acestei persoane de căsătorie, de copii, ci mai mult doar să trăiți împreună, să simțiți lucrurile din plin. Mai ales, repet, dacă e vorba de un triunghi amoros. Sunt aici niște situații care țin de niște acte. Uite, o legătură cu o balanță și văd și un suflet pereche. Doar că e bine să acorzi o mai mare atenție acestor lucruri. O persoană care îți va fi alături pe un termen mai lung, doar că relația poate să fie ori ascunsă, ori să nu fie o relație oficială sau o relație așa cum ar trebui să fie. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like dacă ți-au plăcut previziunile și de asemenea te aștept cu drag și la partea din comunitate, pentru că acolo ai acces și la niște citiri mult mai aparte, speciale. Acolo vezi prima dată citirile care apar și de asemenea te îmbrăcișezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Iar dacă dorești, te aștept și la previziuni pe zodii. Am lăsat un link în primul comentariu dacă ești interesat. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și de asemenea te mai invit la încă o altă citire.